Dacă ai o fată, trebuie să o respecti și să o protejezi cât e în casa ta. Că nu poți să știi cum va nimeri în s-o mărita. Cine e tată de fată e în stare prin foc să treacă, fericită să-și vadă fetița mereu. Cine e tată de fată e în stare prin... Tot din partea lui Fane pentru Rebecca, pentru fata lui, pentru Rebecca. Bineînțeles și pentru ce s-a botezat, pentru domnișoara Evelin, pentru micuța Evelin. Cu stimă și respect. Cine e tată de fată e în stare prin foc să treacă, fericită să-și vadă fetița mereu. Cine e tată de fată e în stare prin foc să treacă, fericită să-și vadă fetița mereu. Trupa! Pentru Fane și pentru Rebecca, pentru fata lui, bineînțeles. S-a primit 3 milioane din suflet pentru Rebecca și pentru ce s-a botezat, pentru Evelin. Ia ce spune Fane, Robert, pentru toți care au fete, melodia asta bună. Și strofa asta care se potrivește, Mănușe, pentru orice părinte de fată. Ce spune? Nu vreau, fata mea, să asculți de tata ce te supără. Orice poți să-mi zici, tata-l tău e aici, nu e singură. La mine să vii, că asta va fi casa ta mereu. Cât de mare fi. Din partea lui Robert pentru Evelin, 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 Evelin. Se repetă strofa asta bună. Bineînțeles pentru fata lui și pentru toți care au fete. Nu se face nicio diferență pentru toată lumea care au fete, melodia asta bună. Bineînțeles și pentru Rebecca, lui Fane. Bine ați venit. La mine să vii, că asta va fi casa ta mereu. Cât de mare fi și cât te ai pățit, rămâi copilul meu. Cine e tată de fată e în stare prin foc să treacă, fericită să-și vadă fetița mereu. Cine e tată de fată e în stare prin foc să treacă, fericită să-și vadă fetița mereu. Ia atenție!